Capra cu 3 iezi de Ion Creangă. Trăia odată de mult, într-un sat de gospodari, o capră care avea 3 iezi. Ea pleca zilnic în pădure după mâncare pentru ea și pentru iezișorii ei. Când pleca, le amintea mereu iezișorilor să fie cuminți și mai ales să nu deschidă ușa nimănui, ci numai ei și numai după ce aud cântecelul pe care capra îl cânta iezilor pentru o recunoaștere atunci când se întoarce. 3 iezi cucuieți, ușa mamii descuieți, că mama va duce vouă lapte-n țâțe, strop de rouă, mălăieși în călcăieși. Zis și făcut. Într-o zi, capra a plecat ca de obicei și iezii au încuiat bine ușa și au început să se joace. Când, după un timp, aud la ușă cântecelul mamei. 3 iezi cucuieți, ușa mamii descuieți, că mama va duce vouă lapte-n țâțe, strop de rouă, mălăieși în călcăieși. Iedul cel mare, bucuros că s-a întors capra, se repede la ușă să o deschidă, dar iedul cel mic îl oprește, zicând: Nu, nu, nu deschide, frățioare, nu este mama, ea are glasul subțire, iar glasul ăsta e gros, foarte gros. Iedul cel mare nu a deschis și s-a apucat de joacă în continuare. La ușă fusese lupul, care învățase cântecelul și spera ca iezii să-i deschidă. Când a auzit că trebuie să aibă glasul subțire ca să semene cu glasul caprei, s-a dus la fierar și i-a cerut să-i ascută dinții. S-a întors apoi la casa caprei și a început să cânte iar. 3 iezi cucuieți, ușa mamii descuieți, că mama va duce vouă lapte-n țâțe, strop de rouă, mălăieși în călcăieși. Hei, nici nu a apucat bine să termine, că iedul cel mare s-a și repezit la ușă să-i deschidă. Degeaba a strigat iedul cel mic să nu deschidă, că nici glasul acela nu seamănă cu glasul mamei, că iedul cel mare a și deschis ușa și lupul n-a așteptat prea mult, a intrat și l-a înșfăcat pe iedul cel mare și l-a mâncat. Abia au apucat ceilalți ieși să se ascundă care pe unde a putut, că lupul îl și înghiți pe iedul cel mare și a început să caute pe ceilalți doi. L-a găsit repede pe iedul mijlociu, pentru că acesta se ascunsese într-o copaie și lupul doar ce s-a uitat acolo și l-a văzut și l-a mâncat.
A încercat lupul să-l găsească pe iedul cel mic, dar acesta se ascunsese bine în cuptorul de la sobă și lupul a căutat ce-a căutat și dacă a văzut că nu-l găsește, vroia să-l găsească mai repede, a renunțat, că deja nu mai era flământ, că-i mâncase pe ceilalți doi iezișori. Și sătul fiind și obosit, desigur, a plecat. Iedul cel mic a rămas singur și a început să plângă după frățiorii lui. Și când a venit capra, l-a găsit plângând. L-a întrebat ce s-a întâmplat și iedul i-a povestit. Și tare s-a mai supărat capra și au plâns o vreme împreună. Dar după un timp, capra s-a ridicat și i-a spus iezișorului că ea pleacă să-l pedepsească pe lup pentru fapta lui. Ce s-a gândit capra? Ea nu avea putere să lupte cu lupul și de aceea și-a spus că cea mai bună pedeapsă ar fi să-l izgonească pe lup din sat. Pentru asta a început să meargă pe la fiecare vecin și să povestească fapta lupului. Și toți vecinii, când au auzit, s-au unit și s-au dus la vizuina lupului și i-au spus: să pleci din satul nostru, ai făcut o faptă rea, să nu te mai vedem niciodată. Și lupul n-a avut încotro și-a plecat. Așa a scăpat satul de lupul cel rău. De atunci, lupul nu i-a acceptat nicăieri și e urât deopotrivă de oameni, dar și de animale. Și stă singur, departe undeva, ascuns în pădure. Asta a fost povestea din seara aceasta. Noapte bună!